Salut, bună, doamnelor, domnișoarelor, bună ziua, domnilor! Avem o ședință extraordinară, 12 puncte. De fapt, cu 12 puncte, da? Prezența, am înțeles că suntem 20 de consilieri locali, ședința este legal constituită. Cine este pentru de zi? Numărul de voturi, ordinea este aprobată. Am la punctul 1, proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2021 al Direcției Întreținere și Administrare Patrimoniului Tulcea. Comisiile de specialitate sesizate pe fond 135. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil cu abținere. Mulțumesc. Dacă aveți comentarii, acest proiect? Nu, să pună la vot atunci. Cine este pentru? 20. Mulțumesc. La punctul 2, proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2021 al ansamblului profesionist Paladele Deltei. Comisiile de specialitate sesizate pe fond 1, 3, 4 și 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil cu 4 voturi pentru și o abținere. Dacă sunt discuții la acest proiect, nu trecem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. 20 de voturi. La Palatele Deltei sunt împotrivă. Și eu la fel. N-am înțeles? Ce a spus? 18 voturi. 18, da? Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al societății Agropeței SA, Tulcea, pe anul 2021. Comisiile de specialitate sesizate pe fond 1, 3, 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă sunt comentarii, vă rog, doamna consilier. Mulțumesc. Pe raportul de specialitate, pe partea de buget, văd că se prognozează o creștere a veniturilor, de adevărat, și o creștere și a cheltuielilor. Dar, având în vedere că se prognozează această creștere a veniturilor, aș vrea să știu de ce la dividende cuvenite bugetului local avem o scădere. Deci o explicație din partea domnului director? Da. Vă rog, doamna director, vorbiți la microfon. Dar cred că mă pot face auzită. Dividendele la care vă referiți probabil sunt cele referitoare la anul 2021. Da. Faptul că veniturile cresc doar în proporție cu 1,3%, cheltuielile cresc cu 3%, o să observați că profitul este diminuat. Repartizarea profitului este făcut în conformitate cu ordonanța 64. Dividendele cuvenite acționarului sunt în cuantum de 50% din profitul net realizat. Deci, având un profit mai mic față de cel realizat din anul 2020, automat și dividendele cuvenite acționarului sunt în cuantum micșorat. Și pe partea, să spunem, de dezvoltarea activității, vreau să știu dacă v-ați gândit la organizarea acelor piețe pe cartiere, numite și piețe volante, care să fie organizate la sfârșit de săptămână, în diverse cartiere. Nu am luat în calcul lucrul acesta, ținând cont de faptul că încă suntem în pandemie. Noi avem restricții și pentru piețele care funcționează în acest moment, Piața Sfântul Gheorghe, Piața Vest și Piața Veche. Ele funcționează la capacitate redusă.
tocmai pentru a asigura distanța fizică, pentru a organiza astfel de piețe volante, sunt necesare condiții speciale și aici mă refer nu neapărat la distanțarea fizică, ci la a asigura condițiile de igienă, sursa de apă curentă și tot ceea ce presupune funcționarea unei astfel de activități. Dar în momentul în care vom avea parte de, sau se va renunța și nu vom mai fi restricționați de pandemie, clar luăm în calcul și lucrul acesta, putem veni oricând cu o modificare, o rectificare a bugetului de venituri și cheltuieli. Aș vrea să mai în bugetul de investiții, referitor la acest capitol, avem construcția unei piețe în E3, pe care am bugetat-o, și de asemenea, în cadrul structurii dumneavoastră, am mai discutat și despre refacerea recompartimentarea la Alexandru cel Bun, a unui profil pentru a putea funcționa ca piață. Te rog, Răzvan. Prezentația cu piețele, cum a spus și dumneavoastră, am identificat că zona T3 spațiul care putem amenaja piața, zona T3C, asemenea piață, acolo vom putea construi toate condițiile, iar partea de Alexandru cel Bun, sigur că dacă găsim toate condițiile acolo, trebuie să avem apă potabilă, trebuie să avem scurgere. Este o clădire care jumătate din ea are o cameră frigorifică, deja existentă, iar în cealaltă parte este o cameră uzuală. Vom face toate identificările și analizele în speța în care putem desfășura acolo și o altă activitate pentru piețe. Deocamdată suntem într-o analiză. Mulțumesc. Dacă îmi permite să completez, am fost cu domnul consilier Grecu la fața locului și, într-adevăr, pe lângă platoul descoperit, unde se funcționează, mă rog, sunt doi producători agricoli, sunt, într-adevăr, spații, exact cum spunea și dumnealui, acestea sunt în administrarea DIAP-ului și, într-adevăr, se fac demersuri pentru a le readuce pentru comercializarea fie a produselor de origine animală, și aici mă refer la brânză și produse lactate. Însă aici, într-adevăr, mai trebuie să vedem exact identificarea spațiului și ce modernizări mai trebuie aduse spațiului respectiv. Noi am pus în buget atât piața nou construită din cât și posibilități de reabilitare sau de recompartimentare sau de autorizare a acestei zone. Și sper că la până la sfârșitul anului să funcționeze și la Alexandru cel Bun și să avem și proiectul pentru E3. Vă mulțumesc, domnul primar, vă mulțumesc, doamna director, pentru explicații. Dacă mai sunt de lămuriri, vă rog. Atunci trecem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc că avem 21 prin prezența domnului Strop. Suntem 21. Consilierea. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al societății transport public ESA Crucea pe anul 2021. Comisiile de specialitate stăte pe fond 1-3-5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă sunt comentarii? Dacă îmi permiteți,
Ca o constatare față de bugetul de anul trecut, bugetul STP se diminuează cu 3,3 milioane. Sper că o să puteți să faceți față acestei diminuări sau probabil că va exista o rectificare. În altă ordine de idei, aș vrea la ședințele reunite ale comisiilor nu mi-am exprimat votul pentru că nu apucasem să vizualizez și bugetul dumneavoastră. Întrebarea mea este că aveți un capitol în care se repetă de la an la an niște creanțe de la operatorul capital privat în sumă totală de 705,95 lei. Și aș vrea, domnul director, să vă întreb cum aveți de gând să recuperați banii aceștia sau dacă ați făcut demersuri în instanță. Știu că a existat un contract care a avut niște probleme, respectiv SCL la SRL. Profit de faptul că este domnul Vice aici, care pe vremea aceea era administratorul societății. Aș vrea să știu în ce stadiu suntem vis-a-vis de această restanță, care se prelungește din 2017, se tot regăsește în buget. Da, din ceasul dumneavoastră, din suma aceea de 700 și ceva de mii de lei, cea mai mare parte este cu o societate aflată în insolvență, la care suntem prinși cu o sumă de 400 de mii ca și cheltuieli de lichidare, deci suntem prioritari față de ceilalți creditori. Cât privește debitul de la societatea de la Turing, noi suntem în faza în care am făcut somații de plată, deci suntem în procedura prealabilă, cum ar veni, urmând să acționăm și în instanță, dacă observăm că nu este achitat datoria. Datoria provine din urmă din două părți. Cea mai mare parte înseamnă penalități de întârziere. Debitul principal este undeva la 24.000 de lei. Deci suntem în procedură. Deci așteptați decizia instanței. Nu, suntem în procedura prealabilă. Prealabilă. Să ne rezervăm instanța. Mulțumesc. Domnul Bălan, am și eu o întrebare pentru domnul Bălan. În raportul de justificare a bugetului Servicii Transport Public al domnului Bălan, se menționează acolo că acest raport este făcut pe principiul prudenței și al continuității în activitate. Vreau să-l întreb pe domnul Bălan ce înseamnă principiul prudenței, că sigur nu se referă la prudența referitor călători care utilizează aceste autobuze, pentru că știți foarte bine ce probleme avem cu avariile la aceste autobuze. Chiar ieri și pe Facebook mulți cetățeni au postat, dar s-a întâmplat să văd și eu în trafic un autobuz galben care bubuia și pocnea și dădea tifinci și scotea un fum negru și totuși înaintea așa și această imagine este ceva o normalitate la Turcia cu transportul public și mă îngrijorează acest principiu al prudenței care vreau să mă explicați despre ce e vorba și suma de 60.000 de lei la investiții pe 2021 referitor autobuze second hand. Da. Dacă noi investițiile de autobuze electrice, această investiție este de durată, am văzut aici în anexa 4 că s-ar cam terminat cu această investiție prin 2024, ce facem cu aceste câte second hand până atunci? Sau așteptăm să se întâmple chiar niște accidente de adevărate și periculoase pentru călători? Oamenii totuși utilizează transportul public, așa cum este el praf. Da, vă rog, domnule. Deci, principiul prudenței și a continuității, o să mă refer la cea continuității. Deci, noi avem un contract de delegare care ne impune să facem un număr de kilometri în municipiul Tulcea și tocmai de asta am trecut acolo să achiziționăm încă 3 autobuze electrice, ca să putem 3 autobuze second hand, ca să putem face acești kilometri dacă
proiectele de autobuze electrice întârzie. Astăzi am vorbit la Ministerul Dezvoltării și au spus că sunt într-o fază avansată cu achiziția celor 10 autobuze și s-ar putea ca până la sfârșitul anului să vină prima tranșă. De autobuze electrice? Da, de data asta s-au înscris mult mai mulți decât prima dată și s-a spus că lucrurile evoluează pozitiv acolo. Acum, principiul pe care îl invocați noastră al prudenței se referă la altceva, al prudenței economice, dar să știți că nici un autobuz al STP nu circulă fără ITP și fără toate verificările tehnice la zi. La dovadă că deși au fost implicate în accidente care nu erau din vina noastră, să știți că întotdeauna, de exemplu, chiar și atunci când pune frână șoferul și un pasager cade pentru că nu s-a ținut de bară, autobuzul este luat de poliție, dus la stația ITP, verificat și de-abia după aia omul ăla este scos din cauză și nu îi se face dosar penal. Deci, sub aspectul ăsta, chiar dacă ați auzit noastră niște bucurituri, fiți sigur că s-a întâmplat ceva de traseu și că acel autobuz urma să fie dus la atelier. Astea sunt chestiuni care se întâmplă zilnic și nu numai la Tulcea. Ba, nu numai la Tulcea, pentru că am călătorit în țară, n-am văzut la transportul public, Brașov, Constanța, Galați, Brăila, așa ceva. Da, la Constanța au achiziționat 100 de autobuze în ultimii 2 ani. Adică asta e, ne întindem cât de plapuma și noi înțelegem primăria și călătorii trebuie să înțeleagă efortul pe care face primăria să asigure totuși transportul public în oraș la prețurile astea care au mai fost modificate din 2012. Cred că avem unul dintre cele mai mici prețuri, nu mă refer la biletul pe hârtie, ci mă refer la abonament, adică 1,22 de lei călătorie. O chestiune asta suportată din bani de la buget. Și atâta putem să facem toți în momentul de față. Din 2011 o să la prețul la bilet, da? 2 lei. Dacă îmi permiteți, în completarea a ceea ce a spus domnul director Balan, am avut discuții cu conducerea STP în ultima perioadă, tocmai de această natură, de completarea parcului până la achiziția autobuzelor electrice, pentru a asigura transportul în comun și am ajuns la concluzia că vor fi necesare acele achiziții de autobuze second-hand pentru a descurca situația până la momentul în care vom ajunge să le avem pe cele electrice, iar siguranța pasagerilor și liniile să fie asigurate în mod constant la nivelul municipiului Tulcea. Mulțumesc. Dacă mai sunt nelămuriri, nu trecem la vot atunci. Cine este pentru? Mulțumesc. Acum cu 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al societății Energotări de stat Tulcea pe anul 2021. Comisiile de specialitate sesizate pe fond 135. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții, în acestui proiect? Nu? Trecem la vot. Cine este pentru? 21 de voturi pentru. Mulțumesc. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al societății servicii publice de stat Tulcea pe anul 2021. Comisia de specialitate sesizate pe fond 1, 3 și 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea acestui proiect, vă rog. Dacă îmi permiteți, am citit mai atent după ședința de comisii. De fapt, mi-am adus aminte că în 2018, cred, printr-o hotărâre de Consiliul Local, s-a atribuit serviciilor publice monitorizarea închiderii rampei de deșeuri neconforme din Vărărie. Întrebarea mea este dacă ați prevăzut sumele necesare monitorizării acestei rampe. Dacă știți de ea. Recunosc că am văzut târziu și nu am mai reușit să... Deci în 2018, nu știu, este doamna Verba? În 2018, printr-o hotărâre de Consiliul Local, s-a atribuit această rampă neconformă de deșeuri din Vărărie și avea obligativitatea de a executa lucrări de monitorizare, care constau în niște lucrări de studii, de medii și așa mai departe, de mediu și care trebuie să
depuse frecvent cu o frecvență trimestrială sau anuală, depinde de ce factori de mediu sunt monitorizați la PM-Turcea. Și n-am văzut în buget bani alocați pentru studii de mediu. Apa din pădării? Da. Apa ecolecului sau de la pădării? Era, nu, rampa veche de deșeuri neconforme. Era o rampă pentru depozitarea deșeurilor provenite din construcții, de mânări și așa mai departe. Care era atunci. Nu cunosc rampa de la Gichiul. Da, era de deșeuri menajere. Și mai avea una în spate la remat, domnul Vice. Poate intră în bugetul municipiului? Da. Poate, dacă e cazul, să revenim cu o rectificare. O să revenim, doamna consilier. În același timp o să ne uităm și pe execuțiile bugetare din 2018, 19 și 20, să vedem dacă au fost bugetați și o să-i bugetăm la Aveți idee, au fost bugetați? Nu știu, nu mi-amintesc. Anul trecut, ar trebui să știți. Nu mi-amintesc, vă dați seama că nu pot să mi-amintesc în detaliu fiecare buget alocat. Probabil da, probabil nu. Sincer, dacă au fost bugetați, o să căutam un proiect de hotărâre și am dat peste proiectul acesta. Dar n-ați dat și în anii trecut peste el. Nu, am căutat aseară un proiect de hotărâre, m-a interesat ceva și întâmplător am dat de el. Am înțeles. Dar nu a fost niciun afront și nici o tragere de ureche, doar un semnal ca să avem grijă. Dacă, într-adevăr, și în anii trecuți s-au fost prevăzuți sau nu, foarte rău dacă nu au fost prevăzuți, să avem grijă să facem lucrurile. Atât în zona serviciilor publice, a societății serviciilor publice, cât și cea de gospodărie municipală, vor fi alocați odată prin bugetul municipiului, odată prin bugetul serviciilor, investiții sau lucrări care să contribuie la o mai bună gestionare a deșeurilor și colectare a lor. Nu este de ascuns faptul că suntem precari la momentul acesta și din mai multe cauze, în special din cauza spațiilor înguste și neprietenești cu un mod de colectare și gestionare selectivă a deșeurilor, a faptului că identificăm locuri pe care la un moment dat probabil le vom achiziționa, pentru că de-a lungul timpului în spațiile publice s-au construit spații private și în felul ăsta noi am fost mai înghisuiți. Și din aceste motive avem un punct de colectare la câteva blocuri, foarte mult. Din aceste motive se adună acolo deșeuri în cantități foarte, foarte mari. Și avem atât prin serviciul gospodărie municipală, dar și în bugetul serviciilor publice, investiții pentru modernizarea unor puncte, atât suprateran cât și subteran. De asemenea, căutăm și identificăm posibilități de a depune cereri de finanțare pentru a realiza o capacitate a colectării și selectării deșeurilor așa cum ar trebui ea să fie, cum o regăsim în alte localități. Din păcate, la momentul actual, SC Servicii Publice sau Primăria Municipiului Tulcea nu este eligibilă pe lista, pe proiectele finanțelor europene în exercițiul financiar următor. Există eligibilitate doar din perspectiva Consiliului Județean și a Asociației pentru dezvoltarea, pentru gestionarea selectivă a deșeurilor, unde municipiul Tulcea lipsește cu colectarea și cu gestionarea. Ea este membră, dar nu și la acest capitol. Și suntem în discuții și în evaluări pentru a vedea dacă este oportun ca într-o perioadă mai scurtă sau mai lungă de timp, dacă vom trece și noi în SMIT, în sistemul centralizat al județului, tocmai pentru a ne scădea cheltuielile, cum este și firesc,
și pentru a fi eligibil și a putea pune la dispoziția locuitorilor municipiului de la pubele până la sisteme de colectare moderne. Dar pentru acestea va trebui să ne evaluăm foarte bine activitatea și să vedem cum este mai bine, pentru că exemplele sunt împărțite. Există orașe de capacitatea municipiului Tulcea care au făcut performanță la nivelul serviciilor publice și există altele care au preferat externalizarea acestor proceduri către structurile județene sau către privați. Important este ca alături de măsurile coercitive pe care vom insista în perioada următoare și de noile regulamente pe care le vom propune în ședințele următoare, sistemul de gestionare și colectare a deșeurilor, care este principala carte de vizită a serviciilor publice, să funcționeze mult mai bine decât până acum. Mulțumesc, domnule primar. Dacă mai sunt intervenții? Mulțumesc. Trecem la vot. Cine este pentru? 21 de voturi. La punctul 7 avem proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului venitului al municipiului Tulcea pentru anul 2021. Comisie de specialitate sezate pe fond 1, 2, 3, 4, 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă aici sunt discuții, vă rog. Eu aș vrea să adaug un amendament personal. Vă rog, domnul. Am mai adăugat acest amendament de-a lungul timpului. Aș dori să se diminueze capitolul 6702 de la cultură religie, să se diminueze suma de 50.000 de lei, se adauge la 5901 burse. Deci, în concluzie, s-a mai discutat despre această problemă. Propunerea mea este să se diminueze din bugetul creierii statuii Mihai Eminescu, care nu cred că avem nevoie pe timp de criză sanitară, un boost. Adică până și poetul nostru ne-a zis ce-ți pasă ție echip de lucru dacă o fie sau altul. Și unde vreți să-i ducem? Unde la ce capitol să-i ducem? Unde vreți? Poftim? Unde vreți să-i ducem acești 50.000? Cei 50.000 de lei, am mai spus că și anul trecut și anul ăsta, să se ducă la bursele de performanță, adică pentru copiii care merg la olimpiade și iau loc 1, 2 sau 3, nu pentru toți care iau 9 la mediile generale, adică acei copii care ar putea să se ridice la nivelul lui Mihai Eminescu, să-i ajutăm și să-i sprijinim cu, în loc de 250 de lei pe lună, cu 500 de lei. Eu cred că s-au completat și bursele de performanță și de merit, dar și o să mai completeze și pe nu, bursele de performanță rămas la fel, că nu stau la mai multe locuri de 1, 2 și 3 faze decât stau la anul trecut. Bine tot doar cele de educație și peste ăsta în parcul personalităților, da? Poftim? Și acest al marelui poet Mihai Eminescu vine sub semnul ăsta al educației, al culturii, atunci trebuie făcut și asta. Ce să nu înțeleg? Trebuie făcut, dar în plină criză sanitară trebuie să fim un pic mai atenți cu bugetul și să stimulăm pe cei care sunt în dificultate. Adică acest copii, pentru ei, 250 de lei reprezintă foarte mult, mult mai mult decât ar reprezenta pentru oricare de lei. Aveți dreptate. Dacă am aminte, anul ăsta, cred că de 2 ori am suplimentat bursele de merit, bursele de performanță, da? Și o să, așa cum spuneam, o să le mai suplimentăm. Dar bursele de performanță nu s-au luat mai multe premii de 1, 2 și 3, că nu s-au dublat concursurile și olimpiadele naționale. Da, consultă. Propuneți cu formă de amendament, nu? Sau ce vreți să facem? Da, acesta este amendamentul meu. Să se diminueze de la capitolul 67.0, cultură, recreere, religie, suma de 50.000 de lei și se adaugă la capitolul 59.01 burse, suma de 50.000 de lei, în vederea dublarea burselor de performanță pentru elevii care iau locul 1, 2 și 3 la concursele naționale și la olimpiade. De la 250 de lei la 500 de lei.
O să spune la vot, dar mai întâi să răspundă și domnul consilier Ținu. Trebuie să răspund, să recunosc că în comisie, membrii Comisiei Economice, știu că am mai avut discuția asta. Îmi place insistența domnului consilier Corneală. Am crezut că l-am lămurit în comisie. Poetul Eminescu totuși e poetul nefereche. La școală, cel puțin pe mine, așa m-am învățat. Adică niciunul dintre actualii absolvenți nu cred că va putea să-l atingă măcar pe Eminescu, dar aminte să-l depășească cum v-ați dorit dumneavoastră. Dar și în comisie v-am spus, suma asta de 50.000 de lei aferentă bursului este o sumă insignifiantă. Dacă vă uitați în tot bugetul de investiții de 150 de milioane, calculați dumneavoastră cam cât ar însemna cei 50.000 de lei din total buget. 0,3%. Deci să renunțați la asta mi se pare absolut absurd. Dumneavoastră cred că nu v-ați uitat foarte atent pe celelalte. Dacă mai sunt intervenții. O mică intervenție, dacă îmi permiteți, așa, în loc de concluzie. Am văzut în notele fundamentale privind investițiile pentru municipiul Tulcea că foarte multe fac apel la Planul Național de Relansare și Reziliență. Sperăm să avem o siguranță a fondurilor și să putem să realizăm toate aceste investiții pe care ni le-am propus. E adevărat că e nevoie și de cultură, e nevoie și de burse, dar în principal infrastructura și dezvoltarea orașului este dată de modul de acces inclusiv a cetățenilor, dar și a potențialilor investitori. Aș fi vrut, domnul primar, să vă aduc la cunoștință faptul că anul trecut, pe situație pandemică, Consiliul Local a aprobat o sumă de bani printr-o asociere cu Spitalul Județean privind achiziționarea unor aparate necesare secției ATI și poate lucru prevăzut de altfel de lege, finanțarea spitalelor publice, chiar dacă sunt în coordonarea Consiliului Județean, ele pot fi susținute și de la bugetele locale. Poate o asociere cu Spitalul Județean pe viitor va putea susține cumva actul medical și nu numai, pentru că, mai ales în acest an, dar și anul trecut, au fost cheltuieli considerabile și cel puțin pe linie de cheltuieli cu utilitățile, noi am putea să venim prin această asociere. Sigur, probabil că ar trebui să existe și o solicitare din partea Spitalului Județean, dar pentru că noi, cetățenii municipiului Tulcea, ajungem la Spitalul Județean și, din păcate, 80% cred că din cei care trec pragul acestui spital sunt cetățeni ai municipiului Tulcea. Poate avem în vedere lucrul acesta, legislația ne permite ca să putem să facem o asociere și să venim în sprijinul Spitalului Județean, mai ales că în urma asocierii de anul trecut au fost achiziționate 2 aparate necesare, sau 3. Da. Sigur că da, purtăm discuții constructive cu conducerea Spitalului Județean și în acest an am pus în bugetul nostru realizarea unei parcări de care spitalul are imperioasă nevoie, o parcare comună care va fi pe o parte pentru spital și o parte pentru cetățenii care locuiesc în zona limitrofă spitalului. De asemenea, am făcut parteneriat, am reabilitat acolo reparații așa de uzură câteva străzi în perioada anotimpului rece, care le aparțin Consiliului Județean și Spitalului în ansamblu. Și alte investiții care țin de infrastructura comună a Spitalului și a Primăriei Municipiului Tulcea. Realizarea acestei parcări, care este cerută de foarte mulți ani de Spitalul Județean, poate fi în sprijinul și al tulcenilor care se duc acolo și al lucrătorilor din cadrul Spitalului Județean și suntem deschiși și pentru alte tipuri de
parteneriate în privința dotărilor unor secții sau a unor aparaturi de care ei au nevoie. Mulțumesc, domnule primar. Stimați colegi, și eu mă bucur. Vreau să completez, dacă permite. În același scop de parteneriat, avem deja acordate 3 locuințe unor medici care activează în Spitalul Județean. Nu avem nevoie de hârtii semnate. Sigur că acest parteneriat funcționează și fără hârtii semnate. Mai mult ne-am dorit să fie și reciproc această solicitare și să avem Consiliul Județean lângă noi și la centrele de vaccinare, unde Consiliul Județean nu există, dar lipsește cu desăvârșire. În aceste centre se vaccinează și oameni din județ, nu numai din municipiul Dolj. Mulțumesc. Mulțumesc, colegi, și eu vreau să mă bucur alături de noastră, pentru că executivul a bugetat generos în anul ăsta atâtea investiții, da? Necesare, da? Dar știm cu toții că executivul își face treaba, dar sunt procedurile, da? Procedurile de achiziții și execuția acestor lucrări, acestor investiții care probabil ne vor întârzia ca de fiecare dată. Cei care au fost prin executiv știm despre ce este vorba și poate avem mai mult noroc de data asta. Da, Dumnezeu să înfăptuim tot ceea ce ne-a propus domnul consilier și domnul primar, viceprimar. Mulțumesc. Dacă mai sunt comentarii, trecem la vot. Cine este pentru? Vreți să luăm pe anexe? Secțiunea dezvoltare, secțiunea funcționare și... Din punct de vedere strict procedural, aveți mare parte de dreptate. La 21 la unanimitate acestea. Pentru ce unitate? Vreți să luăm pe secțiune? Nu. Mulțumesc. Punct 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului pentru activitățile unităților de învățământ universitar de stat, finanțate integral sau parțial de venituri proprii grants pe anul 2021. Comisiile de specialitate sezate pe fond 1, 2, 3, 4, 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții, trecem la vot. Cine este pentru? 21 de voturi. 20. Punctul 9. Proiect de hotărâre privind alocarea sumei de 31.500 de lei din bugetul local municipiului Tulcea pe anul 2021 pentru acordarea unei subvenții asociației Mâini Întinse, în conformitate cu prevederile legii numărul 34 din 1998 privind acordarea unei subvenții asociațiilor și fundațiilor române cu personalitate juridică care înființează și administrează unități de asistență socială. Comisiile de specialitate sezate pe fond 1, 3, 4, 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă sunt comentarii, mulțumesc. Cine este pentru? Punctul 10. Proiect de hotărâre privind alocarea sumei de 16.200 de lei din bugetul local al municipiului Tulcea pe anul 2021 pentru aprobarea unei subvenții parohiei Sfântul Nicolae în conformitate cu prevederile legii 134 din 1998 privind acordarea unor subvenții asociațiilor și fundațiilor române cu personalitate juridică care înființează și administrează unități de asistență socială. Comisiile de specialitate sezate pe fond 1, 3, 4, 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă nu sunt comentarii, cine este pentru? 20 de voturi. Punctul 11. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local al municipiului Tulcea numărul 226/11/2020 privind instituirea unor măsuri fiscale în baza prevederilor articolului 17 din ordonanța de urgență a Guvernului numărul 61 din 2020, constând în anularea majorărilor de întârziere aferente obligațiilor bugetare principale restante la data 31 martie 2020, datorate bugetului local al municipiului Tulcea cu modificări și completările ulterioare.
Comisie de specialitate de date pe fond 135. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Să discuți aici? Nu trecem la vot. Cine este pentru? 20 de voturi. Aici aș putea să spun câteva cuvinte, că datoria noastră este să informăm cetățenii că această prevedere se aplică și în acest an, pentru că și în anul trecut, pe sfârșitul anului, am pus-o în aplicare, nu, doamnă? Și avem au fost cetățeni care au însumat, nu mai țin minte, cât au însemnat sumele pe care le-am scăzut la cei care și-au achitat baza. Ați putea să-mi spuneți? Pot să vă spun, deci la persoanele fizice, de la data la care au fost sume achitate în cuantum de 315.885 de lei și sume anulate 157.389 de lei. Deci s-a făcut, legea este pentru a îți face, pentru a te sprijini în a-ți achita ce nu te împovăra în viitor cu datorii, la fel cum împovăra devenea de la an la an și bugetul. Și noi ne-am grăbit la finalul anul trecut pentru că chiar a fost dată și a ținut până la sfârșitul 2020, dar acum legiuitorul ne-a mai permis să o mai aplicăm și trebuie făcută publică pentru ca persoanele fizice sau juridice care sunt în, aveți și pentru juridice, nu? Și care se află în această situație cu datorii istorice, ele, achitându-și baza, scapă de datorii, iar noi de debite imense, aducând la bugetul local venit. Dacă permiteți pentru persoanele juridice, sumele achitate au fost în cuantum de 144.802 lei, iar sumele anulate au fost în cuantum de 138.904 lei. Am avut o secțiune anul trecut și am avut o altă secțiune începând cu 1 ianuarie 2021 până la 31 martie 2021, odată cu apariția ordonanței de urgență numărul 19. Deci, doar ne-a dat posibilitatea să prelungim acest termen până la 31 ianuarie 2020. Bine, asta trebuie promovată și dumneavoastră prin compartimentele pe care le aveți și noi în Consiliul Local și Consilieri, pentru că oamenii, cu cât știu mai mult, poate verifică. De multe ori se trezesc că legea nu mai se aplică și că nu au știut. Iar asta descătușează bugetul local de foarte multe debite care nu s-ar fi încasat niciodată. Mulțumesc pentru lămuriri. Trecem la punctul 12. Proiect de hotărâre privind aderarea municipiului Tulcea la acordul privind orașele verzi. Green City Accord. Comisia de specialitate de date pe fond 1, 2, 3, 5. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 5. Aviz favorabil. Dacă sunt întrebări aici. Eu așa vreau Nu. Rog. O să vorbesc? Da. În primul rând, aș vrea să salut inițiativele primăriei Tulcea pentru acest acord. Ecologia este foarte importantă și nivelul nostru de trai în oraș. Ceea ce aș vrea eu să adaug este ca o dată pe an să vedem care a fost progresul. De exemplu, în aprilie, acum ne dăm cu toți acordul de a începe. Și aș vrea ca și în aprilie 2022 să vedem ce am făcut timp de un an. Ne-am monitorizat practic progresul. Deci aș vrea să adaug la articolul 4 cu ducerea la îndeplinirea prevederilor hotărârii și raportarea anulară a măsurilor luate pentru beneficiile de compartimentul mediu. E un amendament, da? Da. Trecem la vot. Cine este pentru acest amendament? Pentru și 19. Amendamentul trece. Cine este? Da, vă promit eu că dacă voi fi primar și la anul, voi veni cu un raport. Vă mulțumesc. Da, dacă nu mai sunt discuții, trecem la vot. Cine este pentru?
Mulțumesc. Stimați colegi, voia noastră încheie ședința. Dacă îmi permiteți, doamna președinte, îmi cer scuze. Mi-am amintit că anul trecut a circulat pe media o imagine cu doi militari care, în urma unei vituri puternice într-o comună din Alba Iulia, au scos dintr-o casă o poză, un tablou, care era al lui Eminescu. Și spune acolo în textul de la respectiva postare următorul lucru: cât timp va exista undeva prin lume un singur exemplar din poeziile sau poza lui Eminescu, identitatea neamului nostru este salvată. M-aș bucura, domnule consilier, să vă identificați și dumneavoastră ca român și ca iubitor de tot ce înseamnă trecutul nostru. Și dacă vreți să faceți într-adevăr ceva pentru comunitate, este bine să nu faceți în defavoarea cuiva, ci în consecință să puteți să identificați dinainte anumite surse de finanțare, pentru că mai sunt o grămadă de surse de finanțare, pentru a vă duce la bun sfârșit și proiectul acela cu acordarea burselor. Sau puteți să apelați la colegii din Parlament să modificați legea. Și atunci, dacă este lege, nu-i tocmeală. Am înțeles, vă mulțumesc pentru dat. Încă o dată vreau să repet că am face mult mai mult pentru cultura românească dacă am sprijini persoanele care cu adevărat sunt care învață și care își dau interesul și care chiar depind de acei bani. Am face mult mai mult pentru neamul românesc, stimulându-i și în continuare mențin părerea. Vă mulțumesc. Mulțumesc, domnule consilier. Domnul consilier Motor, vă rog. Da, vă mulțumesc. Chiar dacă nu avem un capitol diverse, consider necesar să vă amintesc despre acest lucru. În tot ceea ce întreprindem, toate acțiunile pe care le derulăm, avem în centru, în primul rând, interesul cetățeanului. Și a apărut în ultima vreme, mă rog, în opinia publică locală, faptul că, la un moment dat, va avea loc tăierea de la rețeaua de termoficare a acelor scări de bloc, în care nu mai există decât 1, 2, 3 beneficiari. Am primit din partea mai multor cetățeni sesizări legate de faptul că nu știu exact momentul în care se va întâmpla acest lucru, pentru că ei doresc să știe dacă acest lucru se va întâmpla când, ca să-și ia măsurile necesare, respectiv să se doteze cu centrale proprii și așa mai departe. Și așteaptă din partea noastră o asemenea informație. Și nu numai, și la fel cum sunt și cei cu garajele, toate aceste informații vor fi puse în dezbatere publică, vor fi analizate și apoi supuse acolo unde este cazul hotărârilor Consiliului Local, în așa fel încât, din timp, cetățeanul să știe ce se va întâmpla cu modul lui de încălzire. Faptul că există, la momentul actual, sute de scări de bloc cu câte 2 sau 3, până în 5 cetățeni, familii care sunt racordate la sistemul energoterm, ceea ce contribuie din plin ca la creșterea cheltuielilor acestui serviciu public, nejustificate de altfel. Lucrăm acum la niște regulamente și niște proceduri pe care le vom pune dezbaterii, prin care, acolo unde este cazul, în funcție de veniturile pe care le au fiecare familie, primăria se poate interveni, dacă este cazul, în sprijinirea achizițiilor centralelor de apartament, așa cum au făcut-o și alte orașe, după caz, în funcție de venit. Consider că această gaură extraordinar de mare pe care municipiul Tulcea o are în privința energotermului, faptul că această societate publică nu a făcut absolut niciun demers concret de a se moderniza în linia
centralelor termice care funcționează în Uniunea Europeană, decât niște mici pași, foarte mici pași, generând tot timpul cheltuieli care afectează în mod nefiresc bugetul Consiliului Local și implicit confortul cetățenilor. Și cred că noi avem datoria morală de a trece peste suferințele unora dintre noi și a ne pune mandatul în fața unor măsuri care, indiferent cât de nepopulare ar fi, ele pot duce la consolidarea unui fundament al municipiului Tulcea, pentru că de când se dau subvenții la Energoterm, cream un oraș alături, foarte bine pus la punct, cu toate utilitățile. Și soluții pentru transformarea acestui sistem într-unul care să funcționeze la nivelul centralelor de apartament, la nivelul unor instalații eficiente, există, nu sunt soluții imediate, ci sunt soluții pentru care necesită timp și măsuri care se iau în timp. Deci nu se va desfința Energotermul, dar se va restructura. Iar cetățenii vor fi înștiințați din timp. Eu știu că în trecut au existat și cum să spun eu, că nu vine acum termenul, reacții publice în fața primăriei, greve, manifestații, mi le asum în calitate de primar, pentru că nu-mi doresc următorul mandat cu un astfel de sistem care să încurce dezvoltarea. Și cum mai sunt și alte. Îmi asum și demolarea garajelor, și reformarea Energotermului, și eliminarea celor care nu muncesc, și încercăm cu toții să ridicăm nivelul de lucru, pentru că putem. Putem, numai că nu am fost obișnuiți. Mulțumesc. Mulțumesc, colegi. Îmi dați voie? Toate bune și frumoase, sunt de acord cu dumneavoastră cu o singură problemă. Știți că din 2030 Uniunea Europeană interzice centralele de apartament pe gaz. Da, știm. Și în România va fi aplicată adică să oferim cetățeanului bani să-și cumpere o centrală termică pe gaz e un pic absurd. Din anul 2030 va începe această procedură în Uniunea Europeană, care la noi în România va fi aplicat below undeva în 2045. Până în 2045, noi vom încerca să eliminăm dintre cheltuieli. În regulamentul de dezvoltare al orașului, a acelor investitori, dumneavoastră de la arhitecți până la constructori, noi de la municipiu, vom avea regulamente în care nu vor mai exista apariția unor clădiri cu centrale de apartament, ci apariția unor clădiri cu centrale termice ale întregului bloc sau ansamblului de blocuri, în așa fel încât să limităm construirea pe viitor a acestor centrale de apartament. Și sunt convins că atunci acolo unde există concurență, oamenii vor aplica unde este cel mai ieftin. Sunt convins că atunci când va veni cineva la noi acasă și ne va spune că dacă ne racordăm la centrala termică pe care a făcut-o pentru blocul 1 și blocul 2 și plătim cu 10 lei mai puțin pe lună căldura, sunt convins că noi toți de aici vom trece la acel sistem concurențial și vom rămâne cu gazul doar pentru Aragaz, așa cum se întâmplă în alte zone ale Europei, unde sistemul energetic centralizat pe cartiere a devenit concurențial. Numai la noi nu s-a gândit nimeni la așa ceva sau s-a mulțumit să cheltuie că primăria îi dă și
nu o să aștepte primarul, nu o să-l rabde pe ăla din piață care va veni și va spune că îi va lua capul că l-a lăsat în frig. Ori lucrurile acestea trebuie să le finalizăm. Eu sunt un om care îmi asum aceste lucruri, indiferent de scăderea popularității mele, pentru că sunt convins că următorii după mine vor avea un fundament pentru care vor consolida orașul atât de neînțeles de tulceni, de ce Tulcea nu se dezvoltă și nu are șansa ei. Și cred că sistemul concurențial pe care Energotermul îl va oferi în viitor, dacă vom fi capabili să-l dezvoltăm, va înlocui gazul la centrală de apartament, pentru că, vă dau exemplu orașului Slobozia, unde pe niște străzi s-au trecut de la gaz metan, nu s-a trecut, oamenii având gaz metan, dar au venit un sistem concurențial în care am spus centrala asta la un bloc și 7 case. Și este mai ieftin. Și toți au trecut, lăsând gazul metan și trecând la căldură. Haideți să mergem direct acolo. Mi se pare absurdă finanțarea unei surse de poluare pe termen scurt. Poluare care va crește la modul cel mai serios în oraș și în momentul în care primăria va oferi bani pentru montarea de centrale. Vor fi foarte puțini beneficiari acestor, pentru că vorbim de 300 de scări, unde sunt câte 3 sau câte 4 persoane și în același timp poluatorul major pentru municipiul Tulcea este CAF-ul de 500 de kW, gigacalorii, care, 50 de care se încălzește cu gaz metan. Eu știu că acela are autorizație de mediu, are la niște zeci de metri. Toate au autorizație de mediu. Centralele de apartament au autorizație. Nu, în autorizația lor de mediu au obligația să meargă cu țeava până sus și nu o fac. Vă spun că nu este montat niciun fel de centrală termică fără autorizație de municipiul Tulcea, care este montată fără Tulcea Gaz și alte instituții dau amenzi foarte mari. Vă înțeleg ce spuneți și vom căuta tot timpul să limităm poluarea, să contribuim la diminuarea ei. Dacă se va închide acel CAF, cu 50% poluarea de municipiul Tulcea se va diminua, pentru că el este un generator poluator cel mai mare din România. Nu mai există în România un astfel de CAF. Este un prototip care există numai la noi, pe lângă pierderile pe care le dezvoltă în momentul aprinderii, pe lângă faptul că primăria dă fiecare an undeva la 2, 3, 4, 5 milioane de euro numai pentru gazul metan care se arde acolo. Și pe lângă faptul că marea majoritate a scărilor de bloc au trecut la gaz metan. Noi încercăm ca, prin dezvoltarea ulterioară, imediată, să nu mai încurajăm centrale de apartament, să permitem dezvoltatorilor să pună coșuri pentru noxele pe care le dau aceste centrale. Avem un raport cu Uniunea Europeană, în așa fel încât din 2030 până în 2045, când se va încheia procedura asta, Tulcea să fie cea care are în funcțiune sistem termic nepoluator. Da. Mai sunt discuții? Dacă nu, cu voia bună să încheiem aici ședința, vă mulțumesc pentru prezență și dezbatere. Vă doresc o după noastră minunată. alături de alți 450.000 pentru unitățile de cult care își desfășoară activitatea